mai vrea să te ferești. Să trăiești, ca lumii. Dar nu știu, Doamne, și mai fi, ca lumii. Dar dacă n-ar fi mândrelii, ca lumii. M-am jurat că nu-i mai da, așa cum nu mă pot să-mi ca lumii. Dar m-am jurat că nu-i mai da, așa cum nu mă pot să-mi ca lumii. Девчонки 16 лет, нам свои лет 16, много узнать, эти мужских объятий, много ночей провела, чужие губы тебя ласкают, чужие губы шепчут тебе, что ты одна такая. Чужая стала сама себе, чужие губы тебя ласкают, чужие губы шепчут тебе, что ты одна такая, чужая стала сама себе. Чужие губы шепчут тебе, что ты одна такая, чужая стала сама себе, чужие губы тебя ласкают, чужие губы шепчут тебе, что ты одна такая, чужая стала сама себе.
E cea mai frumoasă, cea mai dorită, de a vedea documentul prin care v-ați afirmat și ai copilul că ați terminat gimnaziul școlii din satul Jăghe. Cuvinte de felicitare, următorul greu. Iată-ne în clipa când o să primiți certificatul, că într-adevăr ați absolvit ciclul gimnazial al școlii medii. Certificatul care vă deschide drumul în viață. Unii dintre voi o să ducă la colegii, alții la licee. Cineva din voi o să rămână în școala medie de 6 ani și 2 ani să primească atestatul de studii medii. Alții poate chiar în câmpul muncii se vor duce. Nu unde n-ați fi. Țineți minte că sunteți absolvenți ai școlii din satul Șerpeni. Țineți toate poviețele care le-au dat pedagogic parcursul acestor 9 ani. Poate câteodată v-a părut că ei nu zreți. Poate au fost câteodată prea aspri cu voi. Însă tot ce au făcut pentru binele vostru. Deci pedagogii, împreună cu părinții, deci în parcursul acestor 9 ani de zile, au făcut totul ca voi să puteți păși sigur, după 9 ani de activitate în școală, de drumul vieții. Ca să alegeți calea dreaptă, nu mai țineți cont de toate poviețile, fiindcă toate poviețile care au fost date de pedagogi și părinți, deci au fost anume orientate pentru viitorul vostru. Vrei să ajungem la suficiență? Deci, invit pentru a primi certificatul de studii gimnaziale, absolventa Șaramân Sariană, clasă 9. Felicitări de mine și îți doresc succes pe viitor. Tot așa cum le-ai avut până acum. Crăciun Mariana, clasă 9. Mariana, îți doresc succes pe viitor. Nicolae Mariana. Luca Alexandru. Îți doresc succes. Uite la cameră. Bogdan Cazin. Îți doresc succes pe viitor. Caragie Alexandru. Alexandru și îți doresc succes. Nicolae Lorențianu. Călin Mariu. Nicolae Ioana. Rus Mariana. Nicolae Ion. Demian Gheorghe. Malaș Natalia. Angel Alexandru. Malaș Ioan. Angel Antiana. Malaș Nicolae. Malaș Denis. Vizinski Alexandru. Bogăcencu Ludmila. Cerca Vadim. Cărăței Igor.
la stadion, aici, da? Da, yes. Samson Ion. Demian Carolina. Samson Ion. Deci încă o dată dați felicitări. Și vă doresc să vă se realizeze toate planurile ce vi le-ați spus în fața voastră și cred că fiecare părinte al dumneavoastră dorește ca fiecare dintre voi să aibă o specialitate. Dar orice specialitate care voi veți face va fi binevenită pentru statul vostru natal. Ești așteptăm înapoi cu statul nostru cu orice specialitate ar fi. Drum bun viață! Facem mai părinți, vreau să urmeze ceva copiilor dumneavoastră. Din părinți, nu dorește nimic? El ne chimă, nu trebuie ceva. Deci, cuvânt care părintele Nicolaeva Mariana, o fetiță care înainte de a da cuvântul, să nu mulțumit
mulțumim părinților elevilor, Bogdan Gaghin, cu terminatul 907, deci valul Crăciun Mariana, 928, Cărănuț Aceană, 985, Cărășești Alexandru, 900, Cărlic Marian, 900, Luca Alexandru, 923, Nicolae Mariana, 984, deci Cărănuț 985, Mariana 984, al doilea rezultat, 100 la jumătate. Totuși, aproape din nou, Nicolae Angela, 887, Nicolaeva Ana, 887, Mihalaș Natalia, 868, Nicolae Ivon, 843. Profesorii, părinți, iau cei care ne-au gândit de 9 ani creată de școlară. Le suntem recunoscători din acomod, din prin, nu putem să ne limităm smerenie. Fața lor plecăm capul pentru toți cei ce sfânți, veritabil, copii de măriile lor. Vă mulțumim întotdeauna. Cuvintele pline de adevăr ne-au ajutat mereu să depășim momentele de slăbiciune și de neștiință. Ne-au încurajat în glas la zi în tot ce am întreprins, adică aproximativ în toate. Deci ce noi să vă preluăm estafeta de-a lor și deveneam pur și simplu independenți, reușeam cu îndemânare și cu mare băgare de seamă să ne Deși deseori preluam estafeta de la dumnealor și încercam să fim și noi mai independenți, nu reușeam. Tot dumnealor erau cei care ne îndemânau și care ne spuneau povețile lor pe care și acum le mai ținem minte. Asta e și aceștia suntem noi, unde mai bine, unde mai rău. La finele acestor 9 ani de peripeții, de noi și noi cunoașteri, de noi descoperiri, griji, dar și de susținerea și înțelegerea lor, am dat o dovadă de știința lor, am dat o dovadă că știm și ținem minte de cei ce ne-au construit ei. Azi e rândul nostru, e rândul nostru să ne mândrâm impresionați de tot cei ce ei ne-au învățuit. Pentru toate cunoștințele lor acumulate până în prezent, pentru nervii la pământ alături de noi, pentru clipele unice petrecute lângă noi și pentru neuronii pierduți de fiecare zi, azi, din suflet și cu adevărat, vă mulțumim. Să ne trăiți, scumpii noștri profesori. Cu mesaje de recunoștință și mulțumire către părinți și profesori se alătură în clasa nouă a colegii mei și alături de ei și camarații noștri la bine și mai rău, a 9-a B. Parcă mai ieri pășisem pragul școlii, parcă mai ieri eram în clasa 1, dar iată, trecut au 9 ani de școală. Adio, învățătoarea mea, rămâi. Nu vom uita că ne-ai fost ca o mamă, ba chiar ai fost o lume noastră steană. Nu vom uita de sfat și de povață, de vorba dulce ce ne mângâia. Îți mulțumim început ca un râu de proiectul. Căldura ta ce simte toată țara, lumina ta din nopți aprinde în zori. Când ochii tăi pornește primăvara, figura ta apar priveghetori. Suntem lauri de recunoștință pentru aportul dumneavoastră în numele viitorului nostru. Fiecare din noi ne-am făcurit țiere din inima dumneavoastră. Dumneavoastră ne-ați îndemnat să moștenim dragoste de muncă, devotament și omenie. În semn de recunoștință ne închinăm pe la pământ.